niște cărți, respectiv cartea celei care cu onoare a fost, par scuzați cacofonia, a fost onorată cu marele premiu al concursului național de proză scurtă Nicolae Velea, doamna Lenuța Rusu. O carte scoasă acum de doamna Adriana Bălan. O carte, eu am zis, de eseuri, deși un colaj de poezie, eseuri, în principal despre marele nostru regizor Horea Popescu. Așa e în principal, da? Și despre localitatea. Localitatea. Nu. Slavna, cu părintele de la Slavna, cu primarul, cu așa. Și o carte de comentarii literare a 11-a, cartea a Elizei Roca, Cartea Alan de Suflet, în care vorbește despre câteva cărți citite în ultima perioadă de după pandemie. Deci asta e prima parte. În a doua parte o să ținem festivitatea de premiere a celor care au fost nominalizați de către juriu ca mari câștigători ai concursului național de proză scurtă Nicolae Velea. Asta însemnând cei care au luat premii, premiile speciale, marele premiu, premiile speciale, pensiuni și diplome de merit. A fost un concurs în care majoritatea concurenților au obținut medii de peste 8 jumate. Ceea ce a fost foarte important și a arătat valoarea acestui concurs, faptul că toți concurenții au înțeles să trimită proze de calitate. Deci, în partea a doua se va întâmpla acest fenomen istoric în care îi vom nominaliza și prezenta pe cei care au fost onorați de juriu cu distincții. Și acum vreau să vedem, doamna Vidia, ce mai faceți dumneavoastră? Sunteți prezentă? Da, eu zic să veniți aici, să luați un microfon galben. Luați microfonul galben și ne vorbiți despre cine vreți dumneavoastră și despre ce vreți dumneavoastră, însă nu prea mult timp. Puteți să vorbiți despre toate trei odată, că avem oameni inteligenți prezenți aici, care fac separația puterilor în stat. Nu mai să precizați despre ce vorbiți, ca să nu se facă confuzii. A doua oară, așa că voi vorbi și despre cărțile premiate și despre nu premiate, care se lansează, și aș vorbi puțin și despre concursul acesta Nicolae Velea. Și spre deosebire de altă dată, în partea a doua, mai vin o dată? Da, mai veniți peste o oră. Atunci să începem cu această doamnă de lângă mine, de pe plaiurile moldovenești, care scrie în dulcea limbă românească din Moldova și pe care mă bucur să o cunosc personal, pentru că după poză am crezut că e așa o copiliță, dar a mai crescut între timp. Așa. Lenuța Rusu, într-adevăr, vine de la Făticeni, ceea ce vă spuneam. Este absolventă de psihologie și relații de educație, științe ale educației. A făcut și școala de artă populară de la Suceava și canto, muzică populară. Deci este în dublă prezentare aici, dar nu cred că o să ne cânte.
decât dacă domnul Roșu o să îi spună să cânte la sfârșit. În rest, este numai fericita câștigătoare a trofeului concursului Nicolae Velea. Ca atare, beneficiază și de tipărirea acestei cărți, care se numește Umbre și Pași. Foarte bine inspirat titlul. Este o carte de proză scurtă, cum e și normal la acest concurs, care îți merge la suflet. Mie mi-a amintit acum, dacă mă gândesc bine, și de Brătescu Voinescu, și de Emil Gârleanu, și de... mă mai gândesc puțin. Mai puțin, că e mai lung, ea are proze scurte, în afară de prima, care se numește Dragoste de viață și cu care a câștigat concursul. Este de o sensibilitate aleasă, atentă la toate întâmplările și nu numai întâmplări, eu știu, pe care, hai să zicem, întâmplările pe care le-a trăit, le-a văzut, le-a auzit și pe care le-a pus în pagină. M-am uitat aici, nu din alte motive, dar vreau să vă zic câteva titluri ale lucrărilor din carte. Câteva care poartă așa o nuanță de nostalgie. Bujor. Bujor e un câine. Slugă la stăpân. Pe urmă, chiar Dragoste de viață, cu care a câștigat, este melancolică, dar finalul aici este optimist. Au o ușoară tentă moralizatoare uneori, ca sabia dreptății, de treabă, o subtilă ironie, mă gândesc la să nu te pui cu mamele, foarte. Eu vă spun ce să citiți dumneavoastră neapărat din cartea Doamnei. Doamnă care mai are vreo 21 de volume publicate, dar nu numai de proză scurtă, poezie, monografii, cronici de întâmpinare, culegeri de folclor, studii istorice. Ce cuprind lucrările? Valori morale care trebuie transmise mai departe, dragostea de viață, dragostea de neam, iubirea pentru carte. Domnul Ioan Țicalo, care îi face o recenzie la obiect, spune că este o trestie gânditoare cu adevărat. Sunt de aceeași părere, o felicit din toată inima, mă bucur că este aici între noi și că va scrie sigur mai departe, că are multe de spus. Doamna Adriana Bălan, pe care acum îmi dau... Romanescu, romancieră, poetă, traducătoare și așa mai departe. Doamna Victoria Milescu, care îmi pare rău că n-a putut să ajungă, cred că a obosit, că a avut ieri o lansare și a scăpat târziu de aici. Doamna Vilia Banța, acolo de față, și a auzit-o ținându-ne un discurs extraordinar. Vedeanu, Florin Angel Vedeanu, care din păcate este bolnav și nu poate, și domnul Lucian Gruia, bineînțeles, prezent în toate jurile concursurilor pe care le organizează Arena Literară și Asociația Difuzorilor și Editorilor Patronat al Cărții. Din păcate, președinta acestei asociații a suferit o operație și este încă în spital. I-am transmis din partea tuturor multă sănătate și ea vă urează și dumneavoastră mult succes în continuare la concursurile pe care le organizează asociația, sprijinind Arena Literară. Deci, a fost a 7-a ediție a concursului național de proză scurtă Nicolae Velea, la care au participat peste 100 de scriitori, în principiu prozatori, dar și poeți.
Din aceștia, un număr de 60 au fost incluși în această antologie care se cheamă Spre toamnele lui Nicolae Belea. O precizare vreau să fac. Cineva m-a acuzat de faptul că am impus să se cumpere antologia. Și impunând să se cumpere antologia, cei care nu cumpărau erau excluși de la distincțiile concursului. Ceea ce nu e adevărat. N-ați vrut antologia, da? Și nu, dumneavoastră, doamna Oprea, Micaela, și asta demonstrează totuși obiectivitatea juriului și obiectivitatea organizatorilor. E adevărat că atunci când nu vrei să vezi antologia în care în mod normal ar trebui să fii, înseamnă că ești dezinteresat. Și organizatorii au stabilit că cei care nu vor antologia nu vor fi incluși în antologie. Ceea ce mi se pare corect, nu? E corect, doamnă? E corect. Deci nu sunt nefiind interesați să apară în antologie, adică să-și vadă propria operă, atunci e clar că de acord, doamna Paula, da? Așa. Deci 60 dintre autorii participanți au fost incluși în antologie. Iar 25 dintre ei, cu medii de peste 8,50, au fost onorați cu diverse distincții, plecând de la diplome de merit până la premii și marele premiu. Și o să începem ungile. Jenny, vino lângă mine, te rog frumos. Aș vrea să fac o precizare. Moldova e în frunte. Deci acum avem marele premiu de la Făltișeni. Te rog frumos. Da, o să fie... Nu, dau eu, tu nu mai citești. Deci vreau să fac precizarea asta, că ultimele 4 ediții ale concursurilor de poezie și de proză au fost câștigate de moldoveni. E o vorbă, însă, că-s darnici moldovenii. Deci că atunci când se roagă moldovenii să plouă, plouă în Oltenia. Așa că se folosesc de această chestiune și oltenii beneficiază de acest ajutor dumnezeiesc. Ce să vă mai spun eu așa legat de concurs? Eu zic să-i dau ai microfon, ia citești în ordine inversă, te rog. Uite, ia, da. Ai tabelul, da? Inversă, deci începem cu mențiunile. Cum? Începem cu invers, iau invers de la diplome de merit. Marele Premiu Nicolae Belean, obținut de doamna Lenuța Rusu pentru proza Dragoste de viață, o proză foarte bună, scrisă cu accente naturaliste, pentru că dacă o veți citi, vă veți cutremura despre povestea acestui om rănit în război și aruncat din greșeală într-un cavou plin de cadavre, unde a trebuit să stea câteva zile și totuși a reușit să depășească acest moment, să ajungă în sat, să-și întemeieze o familie. Felicitări, doamnă! Întâmplarea este reală, mi-a povestit o mama soacră, deci ceea ce a trăit... Da, și chiar suntem prietene. Deci ce a trăit omul acela este absolut cutremurător. Felicitări, doamnă! N-ați făcut drumul degeaba până la București, că aveți o hârtie care se cheamă diplomă pentru Marele Premiu. Aveți un calendar pe care să-l puneți pe perete, ca în fiecare dimineață să știți că editura Beta și așa, și niște cărți pe care vă rog să le citiți. Pentru cei care au participat la concursuri, felicitări! Hai, aplaudați-o că mai am eu de zis câteva cuvinte. Dacă îmi permiteți, vreau să-i adresez câteva cuvinte doamnei. Doamnei Rusu, aș vrea să-i adresez. Imediat. Da. Cei care participați la concursuri, luați premii. Doamnei Lenuța Rusu, cred că nu merge.
citindu-i proza aceasta și prozele cuprinse în volumul tipărit de editura Beta, am constatat că aveți o diversitate de situații, o diversitate de personaje principale, aveți un fir unitar și am văzut că aveți și multe premii, dar nu cred că aveți până acum un roman. Și v-aș recomanda să încercați și romanul, pentru că aveți această posibilitate și pentru că trebuie doar să legați cu un fir continuu povestirile dumneavoastră și cred că va ieși un roman foarte bun. Felicitări în continuare. Doamna Paula Romanescu, vrea să mai spuneți ceva? În primul rând să mulțumim editurii care își bate capul să facă acest concurs, pentru că nu-i deloc puțin lucru. Și aș mai sugera, în același timp, celor care participă la concurs să se aplece puțin și asupra scrierilor oamenilor care sunt în juriu, să vadă cine sunt ăștia care ne judecă pe noi, nu de alta, dar să nu existe niciun dubiu că există niște aranjamente cu premii, cu nu știu ce. De fapt nu sunt nu știu ce premii, sunt mai mult onorante, sunt mai mult niște minuni, astea care îți încălzesc sufletul. Pentru minunile acestea care ne încălzesc sufletul merită să faci un dram de efort ca să vezi prin comparație cu cel care a luat premiul întâi cum arată proza ta, cum arată scrierea ta, dar, repet, cine sunt cei care ne judecă? Ei știu să scrie, de fapt? Aceasta e întrebarea. Și dacă îmi permiți încă două cuvinte, apropo de ce a spus doamna iubita noastră poetă Paula Romanescu, vreau să vă spun că au fost în concurs aproape 70, au fost mai multe, dar după selectare au rămas 70. Jurul a primit aceste texte și le-a judecat în orb. Le-am citit și eu, deși nu sunt în juriu, sunt doar secretar al acestui concurs. Dar ai jurizat și tu. Exact. Și am dat niște note care au semănat foarte mult cu cele ale jurului și vă spun că este un consum de energie fantastic. Să citești atâtea proze, să le notezi, să le recitești nou pentru că a trebuit să fac o reevaluare, o așezare, să vedem, pentru că poate am dat mai multe note de 9, 9,5, 10, dar trebuia să vedem care e cea mai mare. Este lăudabil pentru că acești oameni sunt la rândul lor scriitori și au rupt din timpul lor de creație, așa și cum doamna Eliza Roha, care este scriitoare și scrie despre ceilalți scriitori, își rupe din timpul ei de creație și din forța sa. Trebuie să facem o mare plecăciune în fața celor din juriu, o mare plecăciune în fața editurii Beta și revista Elena Literară, pentru că face posibil acest lucru și pentru că totul este absolut dezinteresat. Și apropo de antologie, mi se pare normal ca cei care au vrut să cumpere antologia să apară în ea, pentru că, haideți să spunem lucrurile pe nume, costă. Și asta este viața și așa e normal. Noi vă mulțumim tuturor și participanților și mai ales celor care au făcut posibil acest lucru și trebuie să remarcăm că de la an la an, în cei 7 ani parcă, concursul a mers în creștere și asta este ceva bun pentru că ne ridică și pe noi ca grupare literară, dar și pe dumneavoastră cei care scrieți și care participați la concurs și pentru că ne reprezintă cumva. Vă mulțumim foarte mult! Mersi, Jenny. Acum, ca să încheiem, vreau să vă spun că e epuizantă organizarea și finalizarea unui concurs. Mie un concurs îmi ia... Da? Aveți un microfon acolo, doamna Rusu. Deci doamna Rusu este câștigătoarea Marelui Premiu și este autoarea acelei cărți care se cheamă Ombre și Pași. Bună ziua tuturor! Sunt foarte emoționată pentru că nu mă așteptam la acest premiu, mai ales că în lumea aceasta a roboților
personajele mele sunt din lumea satului. Și așa cum spunea și doamna care a prezentat, personajul la un moment dat vorbește în graiul de la Fălțeni, însă am pătruns, ca să spun așa, și în latura psihologică, în sufletul și mintea personajelor. Vă mulțumesc cu atât mai mult, cu cât nu cunoșteam pe absolut nimeni aici și sunt mândră și onorată să mi se publice această carte la editura Beta și sunt onorată până peste poate să fiu astăzi aici la Gaudeamus. Nici nu am visat vreodată. Mulțumesc. Și mai visez, da? Da. Păi gândul când se duce în univers, se întoarce. Și mulțumesc domnului Roșu pentru că vis-a-vis de această carte am vorbit foarte mult la telefon și până în data de îmi trimiteți atâta număr de pagini. Vă mulțumesc, nu pot să spun mai mult pentru că timpul presează pe toată lumea și toată lumea se grăbește la mijlocul de transport. Vă doresc tuturor celor care au participat la concurs mult succes pe mai departe, multă sănătate și inspirație și să nu vă opriți din scris și să dea bunul Dumnezeu să fim sănătoși, să fie pace și să ne mai întâlnim la asemenea evenimente cât are ni drag.